Vrei să-ți cumperi multe jocuri și nu vrei să cheltuiești toți banii de shaorma? Intră chiar acum pe Eneba și beneficiază de cele mai mari reduceri. Link în descriere. How? How? Ce miros de ce? Parfandezi și cu Nido aici la masă, frumos, la picnic, la pitic. Vezi, dacă suntem așa mai how, suntem obosiți. Suntem obosiți, băieți, da, am filmat astăzi chiar foarte mult. Dar nu contează asta, da și voi acolo un mare like la videoclipul acesta. Un mare share dacă se poate pe grupul cu profesora pe WhatsApp, zici. Așa. Poftim fratele meu Mâncărică. Poftim și pentru mine Mâncărică mea. Adică nu fost picantă. Păi și ce te face picantă? Da. De ce nu-i spus că vrei picantă? Da, băieții, de astăzi clipul acesta o să se numească De vorbă cu Midu și cu Parpandel la o Xiaoma. Mă, cum zice? De vorbă cu Midu și Parpandel la o Xiaoma. La Foma, cum spune băieți. Da. Care am rușine. Așa pe video nu am rușine. Hai, amici, să găsim un subiect de vorbă. Unde? De exemplu. Cum ți-a venit să iei decizia asta să te acuși cu mine de YouTube? De ce vii cu mine dintre toți prezentii? Te vă zic cu pisici și cu asta, eu nu am, niciodată nu am avut prieten cu pisici. Bă, de mult nu am avut, acum am avut. Și a fost mai mare ca mine și a avut o altă gândire, te vă zic ca un frate mai mare și... M-am gândit, am vrut să facem ceva mișto în viitor. Așa e. Nu are nimic la fel merge bine cu canalul. Odată luată merge, canalul nostru merge. Cu muncă, răbdare și sacrificiu o să ne iese. Adică cum am muncit astăzi, nu pot să zic că am muncit chiar foarte mult. Sunt mulți youtuberi care... Pe cogul, un curs. Sunt mulți youtuberi care fac live-uri, băieții, gândiți-vă, 3-4 ore pe zi, Gogo, mai încet! Măi, el face sau cine face? Așa. Dă-t. Sunt multe tuturor băieții care filmează 3-4 ore pe zi, mai fac și live, și mai pleacă și în alte locuri să filmeze experimente și etc. Și le și editează. Dar acei youtuberi sunt învățați. Au anumite experiențe în domeniul ăsta, au ani în spate. Noi nu avem ani în spate. Deși am evoluat și noi în domeniul ăsta. Faptul că ne-am slăbit și nu mai ne implicăm cum ne implicam odată, e partea a doua, dar pentru noi vă spun eu, băieții, acum sincer. Și vă spun și din perspectiva lui Parfandel. Pentru noi, YouTube-ul de astăvară, de când bubuisem noi, de când am făcut noi boom-ul ăla, a însemnat mai mult o joacă. N-a însemnat o meserie, cum o gândesc câte unii, n-a însemnat nimic, a însemnat doar pasiune și joacă. Atâta. Nu o făceam pentru bani, nu o făceam pentru vizionări. Noi o făceam doar pentru mândria noastră că suntem niște oameni mari. Și acum nu facem pentru bani. Da. Doar pentru mândria noastră că suntem niște oameni mari și pentru joaca noastră. Adică noi când filmam ne jucam. Ține un pic. Bă, cine dai cu el? Mă crezi că nu știu. Nu te ceri nici în până la pistolet. Așa. Uite, amici, nu mai dau țapă. Nu mai spun cuvânt. Gata, băi, ți-am revenit. Vecinul meu venise să ne spună să, adică să băgăm niște spumă la conducte. Să continuăm. Păi și fii atent, amici. Vrei să continui gen toată viața cu YouTube-ul? Nu chiar toată viața, că o să ai și... Adică, băieții, de multe ori în YouTube, când ai un venit foarte bun din YouTube, investești banii și în altceva, deschizi și altceva.
Dar mă refer, vrei să-ți găsești o meserie sau să rămâi cu YouTube-ul doar? Deci și o meserie. Păi dar nu l-am dat de cu YouTube-ul. Iată mă ce-au făcut. Te-am zis. Păi și viață nu. Păi și... Ești conștient că... Uite, eu când muncesc, eu nu mai pot să mai filmez. Nu mai am niciun chef. Sunt obosit de la serviciu. Cum poți? O să poți tu să te împarți în toate părțile, gen, și să filmezi. Bă, dacă bube îmi ia canalul și asta, dacă nu merge bine cu canalul și cum acum, nu mai fac. Dacă merge bine cu canalul, filmezi și obosit. Fă, n-ai cu asta. Nu, într-adevăr. E, cine ai pe cum și te joci, nu e așa mai lucru. Eu, bă, țandă. Vezi că așa zic mulți. Așa zicem până și noi. Știm? Da. Ia, Da, băieți, vă rugăm frumos să ne scuzați. Încă o dată v-am întrerupt. Deci, hai să continuăm amici discuții, așa cum nu să ne mai întrerupă nimeni. Știi cum văd eu, amice, toată chestia asta? Nu pot să zic că eu, cum să spun eu, o distracție. O să ajungă să fie un loc de muncă asta, știi? Dacă te dezvolți. Adică... Noi acum, uite. Noi... Facem... un clip, două, trei. Ne mai rupe și noi din câte o activitate de-a noastră, adică ai văzut. Când e de filmat, am început și noi să nu mai ieșim pe afară când avem de filmat, să nu mai... Na, e locul nostru de muncă. E, dar îmi zice că o să vină timpul în care doar cu asta o să ne ocupăm. Doar seara, două, trei ore o să vină. Știm? Eu acum când mă duc la operație, stai de forță că stau și eu în pat și stau și la birou. Nu spun motiv. Mă duc la operație și stăm, filmăm. Da. Mai vin pe la mine, filmăm? Da. Deci... Uite. Bucoi. Aha, păcă covăl nu e tot atâcat. Uite, de exemplu, frate, frate, tu cum era la început, s-a apucat de YouTube? Frate, nu este făcut de forțe de YouTube. Da, teoretic da. După e toată forma asta, să amice, frate, nu lângă tine. Da. Să faci varză, toate astea. E bună. Nu faci pe aia pofta. Da. Bine. Și vreau ce când de foarte de YouTube. Da. Cred că vara nu pare pe la București. La Comic-Con? Da, dacă merge bine. E, pe când se acolo? Da. Ne ducem neinvitați. La fel voi. Dă-și măcar la voi. Mai băgăm acolo o pilă, ceva. Oh, oh. Deci, băieții, am terminat și masa. În concluzie, niciodată să nu vă gândiți când vă apucați de YouTube direct la bani, direct la faimă sau la că asta va fi meseria voastră. Nu! Voi trebuie să o faceți în primul rând din pasiune, să vă ocupați din zi oricâte ore vreți voi. Nu să ziceți, bă, astăzi îmi propun să stau 6 ore pentru că vreau să ajung mare.
Să am bani, să am ăștia. Nu, îți propui și astea vrei să le faci. Vezi o vorbă mare. Astăzi faci chipuri și mâine stai în pat. Mâine stai în pat. Asta da. Deci, băieții, cu toate că mulți și-ar dori să facă bani. De mult așa am fost noi, dacă mai știam în ce. Da. A fi mai câteva clipuri, 6 clipuri toată săptămâna și toată săptămâna tot în sus, în pat. Nu beți, nu mai facem așa. Trebuie să filmezi zilnic, trebuie să intre asta rutină. Dacă ai un număr... depinde aici. Dacă ai un număr mai mare de cifre, dacă ai un număr mai mic de cifre, pur și simplu poți să faci asta din distracție. Poți să faci un live în care te joci și te distrezi cu prietenii, poți să faci... Deci tu, la momentul ăla, trebuie să captezi atenția oamenilor cu contentul pe care tu vrei să începi să-l faci. Nu să te iei după unul și, după unul și altul, mai ales că în ziua de astăzi în YouTube nu mai e nicio unicitate, să spun așa, nu mai ești unic, doar, nu știu, toți copiază, toți fac, pentru că și noi când mai copiam pe frate, tu mai așa. Nu, tu trebuie să pornești cu modul tău de a fi. Adică tu dacă vrei să faci astăzi un clip de Sam cu Caterinca, tu faci un clip de Sam cu Caterinca. Dacă vrei să faci un clip de Minecraft cu Caterinca sau cu seriozitate, cu nu știu ce, cu un experiment, cu ceva, o faci. Nu te gândești că a făcut-o și ăla și că a prins. Nu, o faci că trebuie. Că îți place ție să faci videoclipul ăla. Am dreptate mici. Da. Și nu i-a fost așa. Da, și nu am fost cu sperietura asta în cap că, mamă, dacă facem clipul ăsta, l-au făcut și ăia. Sau că nu știu ce. Nu, frate, faci clipul ăsta că îți place, nu că... Că o să sară lumea în cap și hate-ul niciodată să nu mai băgați în seamă, băieți. Hate-ul este făcut ca să descurajeze lumea. Pentru asta a fost făcut, pentru asta sunt oamenii ăia puși acolo. Să te descurajeze, să renunți la visul tău, pentru că ei simt că tu o să ajungi un om mare și atunci devine frustrat. Vine frustrat, sunt frustrați. Da, mulți. De mult, ce pune de mult, cum vorbim noi, aminte și asta, știi, și toată lumea, da. Bă, uite așa, uite așa, și comentarii, jurături și asta, da. Și acum nu mai avem treabă, de mult, vine hate-ul. Chiar foarte mare. Da, foarte ziua, mare. Sunt eu pe interes cu barbandești, că nu știu de ei, nu știu, eu era spus de voi, nu știți prietenia noastră din spate, pentru că, și acum e. Pentru că noi n-am petrecut mult timp în YouTube. Acum petrecând mult timp, lumea s-a mai potolit, lumea nu mai zice că sunt eu pe interes. No. Pentru că ei nu știau ce aveam noi în spate, ei vedeau doar nebunii noastre și ziceau, a, bă, ăla e pe interes cu tine ca să facă bani și să nu știu ce. Acum s-a schimbat asta, că ne-a mai împărtășit viața noastră cu voi. Și de asta. Beți. Oricum, în concluzie, băieții, dacă vreți să vă apucați de YouTube, apucați-vă cu pasiune și cu drag, nu vă apucați pentru că trebuie să faceți bani sau nu știu ce, nu. Apucați-vă pentru pasiunea voastră, și pentru plăcerea voastră. Până atunci, la următorul clip, eu am fost Midu, el a fost Parpandel și noi desigur ne revedem data viitoare la un nou videoclip. Vă pupa, băieții! Ciao!